Deșteptarea cu Vlad, George și Luca la Europa FM. Curând începe școala, nu? Luni, nu? Da. Cu problemele cunoscute și, băi, aparent imposibil de rezolvat. De decenii întregi vorbim de aceleași lucruri. Școli fără autorizație sanitară, fără autorizație la incendiu, dar și cu unele probleme care țin mai degrabă de o proastă organizare decât de lipsa fondurilor. Supraaglomerarea unor școli, de exemplu, sigur că unii părinți care își doresc foarte mult să-și dea copiii la o școală anume, se dau peste cap ca să rezolve formal criteriul de proximitate. Dar nici statul nu prea se dă peste cap să țină sub control fenomenul. Că știe cam toată lumea cum se face treaba asta și se închid ochii și rezultatul e că sunt școli supraaglomerate, deși copiii trebuie să vină de la distanțe foarte mari ca să ajungă la școala respectivă. Și sunt școli în care se va învăța și anul acesta în trei schimburi. Deși legea interzice acest lucru. Noua lege educației interzice formal acest lucru. În plus, se mai întâmplă și renovări, reabilitări care nu sunt terminate și din acest motiv sunt aproape 200 de școli din țara noastră care vor trebui să-și trimite elevii prin alte locații. Și aparent nu toți părinții știu acum, cu doar câteva zile înainte de reluarea școlii, exact pe unde vor ajunge copiii lor de lunea viitoare. Undeva vor învăța. Cine știe pe unde? Am văzut că se iau containere prin unele locuri, se mai mută prin grădinițe, prin pare așa cam haotică toată situația. Iar ministrul educației Ligia Deca a declarat recent, într-un interviu pentru EduPedu, că ministerul încearcă să comunice, prin intermediul inspectoratelor școlare, nu? Ministerul încearcă să comunice cu autoritățile locale pentru găsirea unor soluții. Doar că nu e simplu. Firește că nu e simplu, că nu se repară școala în ajun, ca să parafrazez pe profesorul meu de matematică. Bun, dragi părinți, pe voi am vrea să vă ascultăm în această dimineață la telefonul nostru 0372 069599 la școala copilului. Se învață cumva în trei schimburi. De ce? Și cum credeți că ar putea fi rezolvată totuși problema asta asupra aglomerării școlilor? Și stați că vă mai dau eu o temă, că e mai comună decât asta. Asta în trei schimburi sunt totuși destul de puține situații raportate la nivelul țării. Mai e problema cu copiii care ar trebui să învețe dimineața, conform legii, din ce știu eu, în momentul de față. Legea prevede ca doar cei din clasele 0, 1 și a 2 să învețe obligatoriu de dimineață. Pentru restul nu se ia în discuție treaba asta. Ștefan, fiul meu, e clasa 8-a. Uite ce zice legea. Sunt două articole, articolul 31 și articolul 32. Spun așa, articolul 31. Învățământul primar, care cuprinde clasa pregătitoare și clasele 1-4, se organizează și funcționează cu program de dimineață. Okay. Începând cu anul școlar 2029-2030. Ah, okay. Învățământul gimnazial, cuprinde clasele 5-8, se organizează și funcționează de regulă cu program de dimineață. Ok, asta cu de regulă e situația lui Ștefan, care a trecut acum clasa 8-a și toată vara la noi au fost discuții pe grupul de părinți, pentru că ei învață la școala lui, clasa 8-a învață după amiază. Și părinții sunt furioși, total nemulțumiți. Ștefan ce zice? Și Ștefan ar prefera să învețe dimineața, deși el se trezește foarte greu, adică pentru că a învățat numai după amiaza din clasa 5-a, și a format obiceiul de a se trezi pe la 9, 10, da? Și stă seara mai târziu. Și mie îmi convenea mai mult să-mi văzut pe masă. În general, golanilor le învață, le place după amiază. Dar are, are meditații, Ștefan? Ce să aibă? Meditații? Începe meditația anul ăsta, dar și deja e o problemă de a gestiona, pentru că el are, urmează să aibă cursuri de la ora 12:01 până la 7 seara. Și meditații după. Va trebui să facă meditații ori dimineața, ori seara foarte târziu. În cazul el va face dimineața. Dimineața, domnule. E foarte greu să-ți gestionezi ziua ca elev într-un an de examen, învățând după amiaza. Și de asta nemulțumirea părinților. Au vrut să-i mute în altă școală. Au făcut... Nu s-a reușit încă. Asta îi întreb și eu pe părinți. Dacă aveți copii în situația asta, în care învață după amiaza și vă doriți să învețe dimineața, și la liceu am înțeles. Și cum credeți că e mai bine? Dimineața sau după masa? Din punctul meu de vedere,
bun, acum mie îmi convene mai mult după masa și m-am simțit foarte bine să-mi văd după masa dimineața. Am avut dificultăți, după fel, cum da. Se vede și la radio. 037. E chestie de confort până la urmă, dar să știi că bă, eu le dau dreptate celor care cer dimineața, că până la urmă îți organizezi, te-ai dus la școală și după aia îți organizezi. Din ce am văzut astăzi, și liceele se caută, adică cei care dau la liceu caută să se înscrie la licee unde se învață de dimineață. Toată lumea preferă învățatul ăsta dimineață, care ar fi soluția să învețe practic toată lumea de dimineață. Mm-hmm. Și cum vi se pare mai bine, dimineața sau după masă? 0372 069 599 și desigur mesaje audio pe WhatsApp, dacă vă e mai simplu, că deocamdată dacă n-a început școala, traficul e mai lejer. Mesaje audio pe WhatsApp 0728 3-1-3-2. Cum e mai bine să învețe, dimineața sau după masă? Și dacă credeți că există vreo soluție pentru a rezolva problema asta cu supraaglomerarea unora dintre școli? Hai să vedem dacă sunt soluții sau nu. Ne-a sunat între timp Felicia. Bună dimineața, Felicia. Bună dimineața. Bună dimineața. Sunt mama a 3 copii. Okay. Clasa pregătitoare a 2-a și a 4-a. La o școală din București care a intrat în renovare acum în septembrie. În septembrie copiii... a intrat în renovare. Da, da, da. Iar copiii vor învăța în 3 sedii diferite. Au. Unul în curtea școlii, într-un sediu nou. Iar ceilalți doi la două licee. Toți încep la ora 8. Eu mă întreb cum îi voi duce pe toți la școală. Da. Da, interesant. Pentru că sunt în sedii diferite. Nu există transport școlar? În București, nu. Stai, în București, era un proiect. Stai că era un proiect. Nu Gabi Firea inițiase ideea unui transport școlar? În sectorul 6 nu există așa ceva. Mamă, și dar cum am 3 copii care încep la aceeași oră și termină la aceeași oră. Și cum rezolvi problema asta? Sunt și în clase mici, nu poți să-i lași singuri. Cred că pe cel de clasa 4-a îl voi învăța să vină singur, pentru că am încredere în el. Iar ceilalți doi mă voi înțelege poate cu învățătoarele sau poate vor fi înțelegătoare să aștepte 10-15 minute. Nu există after school la niciunul din aceste locuri, nu? Nu, nu. Acum, mă ținem pur. Problema Felicii e atât de gravă încât are la alte au devenit din momentul minore. Ăsta minore. Hai să ai trei copii, trei locații diferite. Și statul zice, hai, să crească natalitatea. Uite, ai o problemă de asta, nu există niciun fel de sprijin pentru o familie care are trei copii și această problemă. Salutare, băieți. La Oradea nu există școală după masă. Toată lumea e într-un schimb. Exceptând anumite cazuri excepționale, când nu s-a terminat o renovare sau ceva, dar nu există școală de după masă. Deci poate e doar o problemă a Bucureștiului sau a orașelor foarte, nu știu, București, Cluj, cu supraaglomerarea asta și în rest, uite, că pare a fi... Păi nu e, că uite, e problema Oradei, domnule, la Oradea totul funcționează, nu știu cum Dumnezeu... A, și asta, bravo, că Oradea, da. Ne-a scris doamna Mândița Baias, directoarea unei școli supraaglomerate din Baia Mare. Baia Mare supraaglomerare. Și ce care un proiect pilot care rezolvă toată treaba asta. Am sunat-o să vedem despre ce e vorba. Bună dimineața! Bună dimineața! Bună dimineața! Ne puteți spune în câteva cuvinte despre ce e vorba și cum rezolvați problema cu supraaglomerarea în școli, astfel încât toți elevii să învețe dimineața? Da, vă spun imediat. În 2021, când a fost primul apel pentru propuneri de proiecte pilot, mi-a venit această idee. Problema noastră era supraaglomerarea și învățatul pe dimineață, pe care părinții nu îl doreau nici cum și nici elevii, bineînțeles. Și atunci am propus ca un număr de clase să desfășoare cursurile într-un alt spațiu. Poate fi bibliotecă, poate fi muzeu, poate fi excursie, poate fi online. Deci se putea și această posibilitate, se poate și acum, pentru că veneam tocmai din pandemie și am zis să nu uităm și acest mod de a învăța. Deci ca astfel, să rezolvați supraaglomerarea, i-ați trimis la muzeu. I-am trimis în alte spații de învățare și vreau să vă spun că funcționează foarte bine acest proiect. De 2 ani suntem în proiectul acesta și, ca dovadă, rezultatele la evaluarea națională au crescut progresiv în ultimii 3 ani. Da, aveți, deci, aveți suficient profesori cât să participe la toate orele respective simultan? Cel mai bine funcționează la învățământul primar, pentru că învățătoarea merge cu grupul și învață într-un alt spațiu, vă spuneam. Logic. Iar la nivelul gimnazial, numai un număr limitat de zile sunt în aer liber sau în altă parte, restul sunt online.
dar învățarea se face în aceste săptămâni foarte serios. Deci este pur și simplu învățare într-un alt tip. Deci ne spuneți că pe tot parcursul anului școlar, zi de zi, succesiv, clase întregi din unitatea dumneavoastră de învățământ pleacă să studieze, să pleacă din spațiul școlar, din practic. Școală. Da, nu zi de zi, ci săptămânal, okay, câte 5 clase în anul acesta școlar. Aha, da. Și interesant. Uite, o variantă interesantă. Și alți, ați vorbit cu alți directori? Inspectoratul Școlar Județean știe? Poate preiau și alții experiența? Inspectoratul, avem acest proiect prin ordin de ministru 5160 din 31 august 2021. Este cunoscut. Facem public acest proiect de câte ori putem. Și cine dorește să rezolve problema în felul nostru, poate prelua această idee, deoarece reglementările legale pot fi preluate întocmai de o altă școală care dorește să învețe în felul acesta. Foarte tare. Excelent. Felicitări, doamne. Doamna directoare, mulțumim pentru acest exemplu. Mai avem un mesaj. Bine, sunt ele mai multe. Faptul că dimineața e mai bine, o să-i las pe alții să zic că eu mă gândesc la o soluție pentru a mai eliberat din aglomerarea liceelor cu renume și de populare a liceelor fără renume, ar putea să se desfințeze cele cu reputație mai proastă, să se transforme în corpul BC al altui liceu cu renume. Și atunci nimeni nu o să mai fugă de el, din potrivă. Liceele bune o să aibă mai multe locuri. Ce șmecherie asta, e rebranding. Da. Rebranding, dar unde sunt la Lazar 2? Da. E bine și acolo. Lazar 2, fostul, nu știu ce, nu merge, trebuie și profesor. Și cu fostul, bravo. Și mai avem un mesaj, ca să încheiem, de la Victor, care ne mărturisește că lui îi plăcea mai mult după amiaza când era la școală, pentru că nu erau controlori în tramvai. Deșteptarea cu Vlad, George și Luca la Europa FM.